Bine v-am regăsit, stimați telespectatori, și mă bucur că ați ales să gustați tableta de duminică. Farsorii. Vă mai amintiți, stimați telespectatori, ce forfotă era prin anii de după Revoluție? Câtă agitație și câtă grabă se manifesta în societatea noastră răvășită? Cât de repede trecuseră unii la economia de piață liberă și fără frontiere? Sumedenii de întreprinzători începuseră să facă naveta în Turcia cu portbagajele tixite cu șuruburi, piuliții, rulmenți, ciocane, clești și mai ales mercur. După multă vreme au renunțat să-și mai rupă oasele cărând geamandane de fonte și oțeluri. Era cu mult mai comod, mai practic, mai plăcut și în special mai rentabil să meargă cu două, trei fete, eventual chiar liceene, decât cu geamantanul blindat cu oțel de sculi. Uitau fetele în Istanbul după ce încasau garanția și mergeau acasă cu degetele doldura de ghiuluri și verighete de aur sau cu televizoare color. Totuși, cea mai spectaculoasă apariție a timpului a fost telemobilul. Cine avea un asemenea obiect era cel mai invidiat om. Pentru a părea mai important și în consecință invidiați, unii farsori își încropeau un obiect care se semene cu un telemobil și chipurile conversau pe stradă sau în mijloacele de transport în comun cu vocea neapărat cât mai rezonantă. Bă, te rog să mă aștepți la aeroport, eu sosesc joi la Milano cu o cursă charter. Cum, ce ai spus? Nu mai ești în Milano? De ce ai plecat, bă? Eu te introdusesem bine acolo, bă. Cum, ce ai spus? Te-ai aranjat mai bine în Torino? Bine, o să încerc să anulez, dacă nu, mă las pe gubaș de bani. Cum, ce ai spus? Vii tu cu mașina la Milano și mă iei? Foarte bine. Apropo, cum te împarci cu Fordul? Cum, ce ai spus? L-ai măritat? Cum l-ai meritat și cum? Ai Mercedes? Păi bravo, bă! Bine, ne vedem la aeroport. Oamenii din preajmă îi priveau cu pismă și se țâind de admirație. Poate să mă întrebați de ce evoc acele timpuri. Episoadele grotești, dacă nu hilarii, care s-au consumat în această săptămână în paralel cu privatizarea Olchim, mi-au amintit de acei impostori care vorbeau singuri pe stradă cu interlocutori fictivi. Prietenii mei din Madagascar, Franța, Spania, Elveția, Germania, Constelația Scorpion, Calea Lactei și Ursa la Mare nu mă lasă nici să dorm, somându-mă zi și noapte să îndur de ei și să merg să-l iau banii, miliardele de euro, ca să le aduc nenorociților ăla de la Olchim, care au fost jefuiți de Ponta, Antonescu, Băsescu, de Iliescu, Stalin și Gingis Han, recita în cascadă pe neresuflate cel cu tomberonul în studio. Dacă nu vă vine a crede, întrebați serviciile secrete cum am fost eu primit la cea mai mare bancă din Nisa. Nu-i spun numele ca să nu-i fac publicitate gratuită. Apropo de reclamă, cât îmi dați fiindcă vă fac rating vouă? Ce ai spus? Unde sunt cei 45 de milioane? Stai, mai întâi să spun ceva foarte important. Atenție, aveți exclusivitate. Tot poporul, toată țara, toată Europa sunt cu ochii pe mine. Vedeți documentul ăsta? Nu filmați, că e foarte secret. Vreți să vă puneți viața în pericol? Să fiți urmăriți de servicii, de spionaj sau de mafioții pentru că ați aflat un asemenea secret? Eu vreau să vă protejez. Opriți un pic, domnule Dede, insistă o ziaristă. Dar de unde aveți atâția bani? Care bani? Și am zis eu ceva de bani? Eu sunt un băiat de la țară, năcăjit și fără dantură. Dar spermuiesc de milioane, de miliarde. Păi nu spuneam că am prietenii mei în întreaga lume care mă roagă să le primesc banii ca să-i dau poporului român? Și de ce nu-i primiți? Stați să vă spun ceva foarte important, exclusivitate pentru voi.
Păi tata e prieten cu Obama. Nu de mult i-a răspuns la o scrisoare și l-a rugat să-l aștepte la, să-l aștepte la deveselul, dar neapărat să fie împreună cu mine, că și cine morțiș să-i dau un autograf. Da, da, nu vă veniți să credeți. Eu n-am mințit pe nimeni niciodată. Întrebați serviciile secrete care sunt permanent pe urmele mele și mă incomodau pe bulevardele Londrei când se călcau în picioare englezii ca să-i dau autografii. Domnule Dan Deaconescu, este adevărat că veți cere statului român 2 miliarde de euro de spăgubiri? Ce veți face cu atâta bănet? Cele 2 miliarde de euro vor fi virate în contul grup grădiniții cu program foarte prelungit din deveselul. Ce să facă prichindeii cu atâția bani? Cum ce să facă? Să cumpere flori pentru festivitatea de primire a președintelui Obama. Și cu restul? Cu restul să cumpere înghețată și brifcuri pentru protocol. Nu whisky, havane, vin de Bordeaux și, vod, și vacă Kobe, ca ciocoiul ăla de ungureanu. Apropo de ciocoi, văd că vorbiți numai despre ciocoii bărbați. Ponta, Hribenciuc, Iliescu, Băsescu. De ce vi dați să vorbiți și despre doamne? Păi cum ați vrea să le zic cioco? Aha, vreți să mă ia în vizor și CNA-ul? Gata, v-am făcut rating. Vă rog să mă scuzați că și iată, chiar acum m-a sunat prietenii mei din Madagascar, Hong Kong, din Dubai și din deveselul. Mâine vin și vă arăt banii și vă fac și rating. Așa a recitat o săptămână întreagă acest insolit de, exact ca un patefon cu turația mai mare decât cea indicată pe disc. Închei și eu, deoarece mă grăbesc să prind emisiunea lui Tolea Ciumac, tomberonul și viitorul președinte. Ne vedem, deci, duminica viitoare. Bună seara, stimați telespectatori!